fiecare sex? Care era rolul fiecare în această schemă? În comunicatul de presă, Procuratura Anticorupție s-a indicat care era rolul fiecăruia, inclusiv a profesorilor și intermediarilor, care acționau în cadrul unui grup criminal organizat, așa presupunem noi, așa există o bănuială rezonabilă, prin care intermediarii primeau de la studenți mijloace bănești ce nu li se cuvin, ulterior le transmiteau la profesori, precum și altor intermediari. Relevant este că din sumele respective, evident, își rețineau și ei careva mijloace bănești ce nu li se cuvin. Această schemă infracțională a durat un timp îndelungat, noi documentând prin diferite măsuri speciale de investigație și nu ne oprim la acest fapt. Urmărirea penală este la etapă incipientă, urmând să stabilim tot cercul de complici, de participanți la săvârșirea infracțiunii. Colaborează cu ancheta? Unii colaborează cu organul de urmărire penală, urmând să stabilim versiunile înaintate de acesta. Unii nu colaborează, asta este dreptul său, să nu uităm de existența principiului prezumției nevinovăției și să țineți cont de acest fapt. Deci noi documentăm și respectiv învinuirile definitive se va invoca perioada concretă, timp concret, cu epizoade în parte. De la caz la caz, în dependență, ce trebuiau ei să rezolve. Deci, cum s-a relatat în comunicatul de presă, pentru examene se luau de la 600 de lei până la 1000 de lei. Pentru rapoartele de practică și de producție și susținerea acestora până la 2000 de lei și respectiv pentru susținerea tezilor de licență și de masterat cu întocmirea acestora proiecte, deja variau sumele mai mari până la 550 de euro. Din cei nori? Erau studenți din cadrul ASEM sau erau persoane din afară? Deci nu cred că este relevant ca să divulgăm careva date ca să nu se interpreteze în detrimentul urmăririi penale. Din cele 9 persoane reținute, doar pentru 6 a solicitat măsură preventivă. De ce? Corect. Pentru celelalte 3? Celelalte 3 colaborează cu organul de urmărire penală și va fi aplicate măsuri preventive, însă nu arest la domiciliu și arest preventiv. De ce este necesar? De ce ați solicitat arestarea preventivă? Deci noi ne-am condus conform prevederilor articolului 176 Codul de Procedură Penală, considerând că există acele temeiuri pentru care poate să fie aplicată măsura preventivă, arestul preventiv și arestul la domiciliu, existând acele riscuri prevăzute în Codul de Procedură Penală. Din cei 6 suspecți care au fost aduși astăzi aici, câți din ei sunt profesori și câți sunt intermediari? Noi o să le lăsăm la discreția dumneavoastră, singur și vă faceți concluzia, nu o să divulgăm, reșind din existența unui principiu a prezumției nevinovăției. Mulțumim!